Salut și bine ați revenit sau venit pe canalul Plecați Departe. Suntem în munții Metaliferi, o parte a munților Apuseni. Ca și punct central ar fi localitatea sau orașul Brad, dar astăzi fiind o zi de weekend plus cu vreme foarte bună, mergem înainte de toate în cheile Ribicioarei. Este un loc la vreo 15 km de Brad. N-am mai fost niciodată aici. Pare promițător. Haideți să vedem. Cheile au o lungime de 2 km de-a lungul râului Ribicioara. Ribicioara, tradus din limba dacilor, înseamnă un pârâu mic cu apă relativ curată. Am glumit, nu țineți cont de informația asta. N-am idee de unde vine Ribicioara. Drumul prin chei este pietruit, dar accesul spre chei se face pe drum asfaltat. Din ce am văzut prin satele din jurul orașului Brad, sunt multe drumuri recent reabilitate, recent însemnând câțiva ani. Adică sunt asfaltate, chiar dacă drumul e îngust, accesul e ușor cu mașină mică. Și din ce am observat, destinația asta este relativ populară pentru bicicliști. Un alt motiv pentru care lumea vine aici sunt câteva trasee de alpinism sau de cărțărare. Am venit, am văzut și plecăm. Adevărul e că nu sunt foarte impresionante cheile Ribicioarei, mai ales dacă e să le comparăm cu circuite sau chei din Padiș, cum ar fi cheile Someșului Cald sau cheile Galbenei. Și apropo de cheile Galbenei, dacă vreți, puteți viziona un filmuleț de acolo, apăsând linkul din colțul dreapta sus, linkul care apare acum. Munții ăștia metaliferi sunt foarte bogați în minereu de fier și alte metale care au fost exploatate încă din vremurile de dinainte de romani. Uite. Găsești peste tot metale. Și partea bună cu ăsta e că are și prețul pe el. Este evaluat la bursă la 8,30 lei. La 10 km de Brad, în satul Ruda, găsim o fostă mină de aur de pe vremea romanilor. Lacătul nu e pus, intrăm înăuntru să vedem despre ce e vorba.
Sunt 200 de trepte până jos. N-am găsit filonul, dar nici nu coborâm până jos să vedem dacă e la capătul tunelului sau nu. Treptele astea coboară în pământ și cu apa aia care curge acolo pare destul de sinistru. Poate altă dată sau cu un ghid. Suntem în satul Crișan, tot în apropiere de Brad, unde am vrut să vizităm casa memorială a lui Crișan. Crișan e a patrulea nume, a patrulea cuvânt din Horea, Cloșca și Crișan. E închisă casa memorială, nu o putem vizita acum, dar dacă vreți să vedeți un film despre Horea mai mult, despre casa lui Horea, care e în altă parte a munților Apuseni, puteți da click acum pe linkul care apare în colțul de sus dreapta. Acolo veți viziona un film de pe Transursoaia. Dacă ajungeți în Brad și dați peste o linie de cale ferată prin mijlocul orașului, așa îngustă cum e asta, înseamnă că ați ajuns la linia de Mocăniță. Noi nu o să ne dăm cu Mocănița, o să mergem la gara din Brad să o vizităm, recent renovată, o clădire veche de mai bine de 120 de ani. O verificăm. Asta din spatele meu e clădirea gării din Brad. Lumea spune că e o copie după o gară din Austria, copie fidelă, scară 1:1. Clădirea e monument istoric și n-arată rău, foarte bine că s-a păstrat și reabilitat. Șipca asta a fost prinsă destul de eficient, în sensul că e cu șuruburi la vedere. Nu vreau să fiu critic, dar din câte văd, lacul ăsta se cam duce. Picurătorul e montat prea în interior și lacul ăsta se duce. Treabă românească. Plinta asta, în schimb, e bine făcută, pentru că cele două bucăți trebuie să se întrepătrundă, să fie una peste alta. Verific, da, sunt una peste alta. Ar trebui să mă angajez la urbanism, la primărie în Brad, la verificări de lucrări. O clădire care pare pustie și pe afară și înăuntru, din ce se vedea, e mai pustie. Încă se lucrează. Aici, lângă gară, este și o piesă de colecție, sau mai bine zis, mai multe piese de colecție pentru restaurări, o Dacia 1300 și o clădire adiacentă, o anexă. Sper să nu fie nimeni. Nu e. Face parte din construcție. Nu vreau să transform filmul ăsta într-o bășcălie, dar lucrarea i-aș da un 60%, odată datorită calității, după care a faptului că nu a fost finalizată. Adică acolo lipsesc ceilalți 40%. Bănci vintage ca să completeze decorul. Și acum așteptăm să vină trenul.
Vorbeam mai devreme de mocănița din Brad. Dacă ar fi fost funcțională în continuare și s-ar putea merge până la Deva, am fi ajuns pe viaductul care se găsește la vreo 5 km la ieșire din Brad spre Deva. E un viaduct pe care încercăm să urcăm acum. S-a strecurat o eroare de informare, e vorba de un tren obișnuit, nu de mocăniță. Calea ferată e inexistentă, deoarece, teoretic, după Revoluție, compania asta care opera mocănița de la Brad la Deva s-a privatizat, a vândut tot fierul din șinele de cale ferată, iar acum e ca o șosea impracticabilă. Poate dacă vii cu bicicleta din Brad, pe vechea linie de cale ferată, ajungi aici. Informațiile astea le știu din surse sigure, știri neoficiale sau gura lumii. În total sunt 4 astfel de poduri pe vechiul drum dintre Deva și Brad. Acesta este cel mai mare. Destul de înalt în jos, nu? Am adus acest măr să verificăm și să calculăm exact care e înălțimea după timpul pe care îl petrece mărul în aer. Îi dăm drumul. Exact mai mulți metri. Și dacă v-ați întrebat cum se vedea din locomotivă pe vremuri, cam așa. Nu e așa că e mai interesant să te dai cu locomotiva decât cu mocănița? Și apropo de locomotive, haideți să vedeți cum arăta locomotiva de lângă gara din Brad. Locomotiva aceea e o locomotivă clasică, adică pentru trenuri obișnuite, nu pentru mocănițe. Suntem în cabina unei locomotive pe abur, o hardughie imensă cât o casă. Locomotiva asta prindea 100 de km la oră, adică avea iuțeală de 100 de km la oră. Aici erau lemnele, aici era un hazan, un mare arzător, aici sunt comenzile și toată partea aia din față e un mare boiler care dădea energia necesară acestei locomotive să tragă după ea vagoane, ca un gigant uitat de istorie. Are la roată inclusiv un lemn, ca nu cumva să o ia la deal sau la vale, deși stă pe loc drept. Să nu plece.
În episodul următor vom rămâne tot în zona Brad și a munților metaliferi și vom merge în căutarea aurului. Dar până atunci vă invit să vă abonați la acest canal, să scrieți un coment, să dați un like și țineți aproape.